tuturor și bine ați venit pe canalul meu la un nou tutorial de Halloween. Dacă săptămâna trecută am avut foc, am zis că astăzi ar merge niște gheață, așa că în videoclipul de astăzi vă voi arăta cum vă puteți transforma într-o regină a gheții în doar câțiva pași. Peruca este de la Divissima, se numește Kylie Green și îmi place tare mult cum se vede. Fiind o regină a gheții, trebuie să-mi fac pielea să pară mult mai albă, așa că folosesc vopsea de față albă de la Grimace, pe care o întind cu un burețel ca să pară totul cât mai real. Numai că acest proces de blenduire a vopselei cu buretele durează foarte mult, așa că tot o pensulă cred că ar fi mai potrivită. Tot de la Grimace folosesc un fard gri deschis pentru a accentua trăsăturile, iar apoi voi contura fața folosind nuanța aceasta de bleu din paleta Ultra Matte de la Sleek. Și pentru că am vrut un contur mai intens, am folosit un albastru mai aprins, tot din aceeași paletă. Apoi blenduiesc bine totul cu fardul gri de la Grimace. Bineînțeles, aplic vopsea albă și pe gât și piept, iar la final îmi voi vopsi și mâinile. Folosind același fard bleu, definesc pliul ochiului pentru a crea dimensiune, apoi aplic corector pe pleoapă care va avea rolul de a ajuta sclipiciul alb să adere mai bine. Nu știu ce mi-a distras atenția atât de tare încât am omis să conturez cu albastru și ochiul stâng. Haideți să ne prefacem că există simetrie, iar eu nu sunt aiurită. Așa, mai departe voi aplica corector pe sprâncene, apoi le voi vopsi și pe ele cu vopsea albă de față. Pentru iluminare voi folosi nuanța aceasta de bleu lila din paleta Strobe of Genius de la NYX. Conturez puțin și gâtul cu albastru, iar apoi voi aplica sclipici peste zonele unde am iluminat fața. Buzele le voi vopsi tot cu vopsea albă, iar peste voi aplica luciul de buze Tiara de la Dior, iar peste luciu fulgi de cocos. Da, fulgi de cocos. Dacă nu aveți zăpadă artificială, nu este nicio problemă, improvizați ca mine. Și pentru că sunt de efect și se văd super bine, am zis să-i aplic și pe pomeți și pe sprâncene, pentru că imită foarte bine zăpada. Inițial m-am gândit la zahăr, dar nu se vedea nimic, cocosul este mult mai potrivit. Aplic și niște gene false peste care am pus lipici de gene și sclipici. Și asta e tot. Am terminat. Simplu, nu? Nu aveți nevoie nici de multe chestii și e super ușor de realizat. Fulgii uriași pe care îi vedeți sunt decorațiuni pentru brad și am prins în păr cu niște agrafe.
Sper că v-a plăcut transformarea de astăzi, noi ne revedem săptămâna viitoare cu un nou tutorial. Nu uitați să vă abonați, să dați un like și un share acestui videoclip. Până data viitoare vă doresc o zi minunată. Vă pup!